Salutare, bine v-am găsit, astăzi suntem la un episod de Brawl Stars. Astăzi o să vă arăt un pic din cărțile mele. Aici îl avem pe Spike. Nu mai știu la câte trofee mi-a picat. Îl avem pe Colt maxat cu am 2 star power-uri. Și astăzi o să jucăm un pic. Nu uitați să vă abonați și să dați un mare like. Și dacă o să ajungem într-o săptămână pe la 50 de abonați, o să fac un episod când o să iau toate ofertele de pe shop, toate, absolut tot. Și gol. Și să vedem. Va veni al doilea gol? Nu. Pe aproape am fost. Nu, eram sigur că o să dea cu superul. N-am văzut că eram baș. Fix cu superul. Oricum a avut un mic bulan acolo. N-avea cum să nu fie gol. O să băgăm acum toți 3 star power. O să băgăm acum un meci cu Spike. Tot la Brawl. O să le dăm pe Dynamic. Următorul la star power o să fie Dynamic. Am 9301 trofee. Azi pentru mine a fost un mic tutorial de început de YouTube. Și să nu vă gândiți că filmez cu ceva șmecher, GoPro și așa. Dacă se vede un pic prost, na. Ok. La faza asta nu ne dă gol. Sau, ba da, ne-a dat gol. Dar nu-i nimic. O să egalăm, sper. Da, am egalat? Nu. Colt. Bine, Colt, bine. 1-1. Să vedem cine va da gol daur. Shelly va da gol daur. Dacă nu o împingea Daryl, nu va da, nu cred că dădea golul. Stai să vedem ce oferte avem pe shop. Mi se pare că în 2 zile o să deschidem un mega box. Nu știu câte like-uri vom strânge la acest episod, dar nu cred că vom strânge peste 1000, dar poate. Ok, o să jucăm la Gen Crab. Cu Dynamic. El primo e dus.
Vom lua repede gemurile. Ok, aici e el primul. Nu a murit. Ok, haide. Da, i-am rupt la faza asta. Așa, luați-le. Haideți, mai luați un gem. Și am câștigat. Și ăsta a fost episodul din seara asta. Nu uitați să vă abonați și să dați mare like. Pe data viitoare.